Glosă de Mihai Eminescu. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val, ca valul trece. De te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Multe trec pe dinainte, în auz ne sună multe. Cine ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine. Când cu zgomote deșarte, vreme trece, vreme vine. Nici încline a ei limbă rece acum până a gândirii, înspre clipa ce se schimbă pentru masca fericirii. Ce din moartea ei se naște și o clipă ține poate. Pentru cine o cunoaște, toate-s vechi și nouă toate. Privitor ca la teatru tu în lume să te închipui. Joace unul și pe patru, totuși tu ghici vei chipui. Și de plânge, de se ceartă, tu în colț petreci în tine și înțelegi din alor artă ce e rău și ce e bine. Viitorul și trecutul sunt a filei două fețe. Vede în capăt începutul cine știe să le învețe. Tot ce-a fost, ori o să fie, în prezent le avem pe toate. Dar de-a lor zădărnicie treabă și socoate. Căci acelorași mijloace se supun câte există și de mii de ani încoace lumea e veselă și tristă. Alte măști, aceeași piesă, alte guri, aceeași gamă. Amăgit atât de adesă, nu spera și nu ai teamă. Nu spera când vezi mișeii la izbândă făcând punte. Te-or întrece nătărăi de-ai fi cu stea în frunte. Teamă n-ai că ta vor iarăși între dânsii să se plece. Nu te prinde lor, tovarăș, ce e val, ca valul trece. Ca un cântec de sirenă lumea întinde luci în mreje, ca să schimbe actorii în scenă te mumește în vârteje. Tu pe alături te strecoară, nu băga nici chiar de seamă din cărarea ta afară de te îndeamnă, de te cheamă. De te ating să feri în lături, de hulesc să taci din gură. Ce mai vrei cu atale sfaturi dacă știi a lor măsură? Zică toți ce vor să zică, treacă în lume cine trece. Ca să nu îndrăgești nimică, tu rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece, de te îndeamnă, de te cheamă. Ce e val, ca valul trece. Nu spera și nu ai teamă. Te întreabă și socoate ce e rău și ce e bine. Toate-s vechi și nouă toate, vreme trece, vreme vine. De ce nu-mi vii, Mihai Eminescu? Vezi, rândunelele se duc, se scutur frunzele de nuc, s-așează bruma peste vii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? O, vino iar în al meu braț, să te privesc cu mult nesaț. Să razim dulce capul meu de sânul tău, de sânul tău. Ți-aduce aminte cum pe atunci când ne plimbam prin văi și lungi, te ridicam de sub siori de atâtea ori, de atâtea ori. În lumea asta sunt femei cu ochi ce izvorăsc scântei, dar oricât ele sunt de sus, ca tine,
nu-s, ca tine nu-s, căci tu înseninezi mereu viața sufletului meu, mai mândră decât orice stea, iubita mea, iubita mea. Târzie toamnă e acum, se scutur frunzele pe drum și lanurile sunt pustii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? Sara pe deal, de Mihai Eminescu. Sara, pe deal buciumul sună cu jale, turmele-l urc, stelele scapără în cale, apele plâng, clar izvorând în fântâne, sub un sal câmp, dragă, mă aștepți tu pe mine. Luna pe cer trece așa sfântă și clară, ochii tăi mari caută în frunza cea rară. Stelele nasc umezi pe bolta senină, pieptul de dor, fruntea de gânduri ți-e plină. Nouri curg, raze a lor șiruri despică, streșine vechi casele în lună ridică, scârție în vânt cumpăna de la fântână, valea în fum, fluiere murmură în stână, și osteniți, oameni cu coasa în spinare vin de la câmp. Toaca răsună mai tare, clopotul vechi umple cu glasul lui Sara. Sufletul meu arde în iubire ca pară. În curând satul în valea muțește, în curând pasul spre tine grăbește. Lângă salcâm stavăm noi noaptea întreagă, ore întregi, spuneți voi cât mi ești dragă. Ne-om răzima capetele unul de altul și surâzând vom adormi sub înaltul vechiul salcâm. Astfel de noapte bogată, cine pe ea n-ar da viața lui toată? La steaua, de Mihai Eminescu. La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă, că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum lucii vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit încet pe cer se suie. Era pe când nu s-a zărit. Azi o vedem și nu e. Tot astfel, când al nostru dor pieri în noaptea dâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. De acum, Mihai Eminescu.
de acum nu te-oi mai vedea. Rămâi cu bine. Mă voi feri în calea mea de tine. De astăzi, dar tu fă ce vrei. De astăzi nu-mi mai pasă că cea mai dulce între femei mă lasă. Căci nu mai am de obicei, ca în zilele acele, să mă îmbăci de scântei din stele. Când, degerând atâtea dăți, eu mă uitam prin ramuri și așteptam să te arăți la geamuri. Și cât eram de fericit să mergem împreună, sub acel farmec liniștit de lună, încât în taină mă rugam ca noaptea în loc să steie, în veci alături să te am, femeie. Din alor treacăt să apuc acele dulci cuvinte, de care azi abia mi-aduc aminte. Căci dacă astăzi mai ascult nimicurile aceste, îmi par o veche de demult poveste. Și dacă luna bate în lungi și tremură pe lacuri, tot o să-mi pară că de-atunci sunt veacuri. Cu ochii serei cei dintâi, eu n-o voi mai privi-o. De aceea în urma mea rămâi. Adio. Floare albastră, de Mihai Eminescu. Iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita în calte sufletul vieții mele. În zadar râuri de soare grămădești na ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare, piramidele învechite urcă în cer vârful lor mare. Nu căta în depărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Mititica, dulce netezând un părul. I-a spuse adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codrul cu verdeață, unde izvoare plâng în vale. Stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă balta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi-i spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu, pe un fir de romaniță, voi cerca de mă iubești. Și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul. Mi-o-i desface de aur părul să-ți astup cu dânsul gura. De mi dau o sărutare, nimeni lume n-a să știe, căci va fi sub pălărie, și apoi cine treabă are? Când prin crengi s-a fi ivit luna în noaptea cea de vară, mi-i ținea de sub soară, te-i ținea de după gât. Pe cărar în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, ne-am da sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la-l porții prag, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-ai bonime, cui ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare, ca un stâlp eu stam în lună. Ce frumoasă, ce nebună e albastra mi dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune. Și-a murit iubirea noastră, floare albastră, floare albastră. Totuși, este trist în lume. Mai am un singur dor,
de Mihai Eminescu. Mai am un singur dor în liniștea serii, să mă lăsați să mor la marginea mării, să-mi fie somnul lin și codrul aproape, pe-ntinsele ape să am un cer senin. Nu-mi trebuie flamuri, nu voi sicriu bogat, ci mi-mi plătiți un pat din tinere ramuri. Și nimeni urma mea nu-mi plângă la creștet, doar toamna glas să dea frunzișului veșted. Pe când cu zgomot cad izvoarele întrună, alunece luna prin vârfuri lungi de brad, pătrunză talanga al serii recevând, deasupra-mi teiul sfânt să-și scuture creanga. Cum noi mai fi pribeag de-atunci înainte, mor troienii cu drag aducerea minte. Luceferi ce răsar din umbră de cetini, fiindu-mi prieteni, o să-mi zâmbească iar, va geme de patemi al mării asprucând, ci eu voi fi pământ în singurătate-mi. Ea-și urma cărarea în codru, de Mihai Eminescu. Ea-și urma cărarea în codru, eu mă iau pe a ei urmă. Când ajung cu ea alături, răsuflarea mi se curmă. Mai răsuflu încă o dată, zic o vorbă, ea tresare și se uită în altă parte și răspuns deloc nu are. Dar mereu de ea mă apropiu și vorbesc și îi dau sfaturi. Ea se apără cu o mână și se uită tot în laturi. Când pe talie îi pun brațul, ea se frânge, va să scape. Dar o trag mereu spre mine, mai aproape, mai aproape. Mai nu vrea și mai se lasă. Capul ei mi-l pun pe umăr, pun pe ochi închiși, pe gură, sărutări fără de număr. Și la piept o strâng mai tare. Răsuflarea-mi se sfârșește. O întreb de ce-i mâhnită, o întreb de mă iubește. Iar ea, ochii și-i deschide mari, puternici, plutitori. Îmi ești drag din calea afară, dar obraznic uneori. Răsai asupra mea, de Mihai Eminescu. Răsai asupra mea, lumină lină, ca-n visul meu ceresc de odinioară. O Maică Sfântă, pururea Fecioară, în noaptea gândurilor mele vină. Speranța mea, tu n-o lăsa să moară, deși al meu e un noian de vină. Privirea ta de milă caldă, plină, îndurătoare asupra mea coboară. Străin de toți, pierdut în suferința adâncă a nimicniciei mele, eu nu mai cred nimic și n-am tărie. Dă-mi tinerețea mea, redă-mi credința și reapari din cerul tău de stele ca să te ador de acum pe veci, Marie. Luceafărul, de Mihai Eminescu. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele,
cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți ia pasul și îl îndreaptă lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El iar, privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ea, pe coate-și răzima visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul îi se umple. Și cât de viu s-aprinde el în oricare sară, spre umbra negrului castel când ea o să-i apară. Și pas cu pas, pe urma ei, alunecă-n odaie, țesând cu recile-i scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, îi închide geana dulce. Și din oglindă, luminiș pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină: ah, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină! Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestii și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale. Un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale. Iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară. Un mort frumos cu ochii vii, ce scânte în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palate de mărgean te-i duce veacuri multe și toată lumea din ocean de tine o să asculte. Oh, și frumos cum numai-n vis un înger se arată. Dar pe calea ce-ai deschis n-ai merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață. Căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei, și iarăși noaptea vine luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă apucă. Cobori în jos, luceafăr blând,
alunecând pe-o rază. Pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cerul auzi, se stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele-i de păr coroana-i arde pare. Venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru giulgi se desfășor marmoreele brațe. El vine trist și gânditor și palid e la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum. Și soarele e tatăl meu, iar noaptea-mi este muma. O vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin, în părul tău bălai sanin cununi de stele, pe-a mele ceruri să răsai mai mândră decât ele. Oh, ești frumos cum nu m-am vis un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis noi merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor a pieptului meu goarde și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ. Fii muritor, ca mine. Tu ce-i chiar nemurirea mea, în schimb pe o sărutare? Dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege. Cu veșnicia sunt legat, ci voi să mă dezlege. Și se tot duce. S-a tot dus. De dragul unei copile s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă ce împle cupele cu vin mesenilor la masă, un paj ce poartă pas cu pas împărătesii rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rumeni, bate-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arză focul. E, Cătălin, acu-i-acu ca să-ți încerci norocul. Și întreacă-t o cuprinse lin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mări, Cătălin? Ia, du-t de-ți vezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna. Să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri. Dă-mi pace, fugi departe. De luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul. Ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi, nemișcători sub ochii mei rămâie.
De te înalți de subsuori, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața. Să ne privim nesățioși și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș, uimită și distrasă. Și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă. Și-i zise încet, încă de mic te cunoșteam pe tine. Și gura liv și de nimic te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genelele plec, căci mi le umple plânsul, când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea să mă alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea cel desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile este un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cu minți, vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creșteau în cer al lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele dedesubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din ahausului văi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea de întâi cum izvorau lumine, cum izvorând îl înconjor ca niște mări, danotul. El zboară, gând purtat de dor, până piere totul, totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște. Și vremea încearcă în zadar din golurile a se naște. Nu e nimic. Și totuși e o sete care îl soarbe. E un adânc asemenea uitării celei oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă dezleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scar întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu, izvor ești de vieți și dătător de moarte. Reia-mi al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genuni răsai contreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asameni? Dar piară oamenii cu toți s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri. Când valuri află un mormânt, răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-aprinde iarăși soare.
părând pe veci a răsări din urmă moartea-l paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu de întâi. Să-ți dau înțelepciune? Vrei să dau glas acelei guri, ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate pământul lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te! Te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hiperion se întoarsă. Și, ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este sara nasfințit și noaptea o să înceapă. Răsare luna liniștit și tremurând din apă. Și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândri tei ședeau doi tineri, singuri. O, lasă-mi capul meu pe sân iubito să se culce, sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farmecul luminii reci gândirile străbate, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patim. Și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea de întâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea na lor față. Abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brațe. Miroase florile argintii și cad, o dulce ploaie, pe creștetele a doi copii, cu plete lungi, pălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codru și în gând, norocul luminează. El tremură ca alte dăți în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri, dar nu mai cade ca în trecut în mări din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă oi fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece. Thank you.